Salutare lume, aici locul nou Let's Play de Metin 2 Solaris. Let's Play cu numărul 4, dacă nu mă înșel. Ok, se pare că ne vom da puțin pe liber. Așadar de chestie. Babe avem aici. Uite, autorizații pentru mistreț. I-a dat. Sincer, nu prea-mi pasă. Bun, hai să căutăm. Nu o să fac biologul pe asta, bineînțeles. Depozit. Uite, avem și depozit portabil. Așa. Bă, văd că acum nu mai vor să dropeze. Hai, bine. N-au nevoie de bucată de armură stricată. Ăla-i metul la mare lui, nu trebuie să mergem înapoi. Chiar vreau să fac banii și ăștia plus 9. Așa și fie ribul ăsta. X Kidalex. Kidale, dacă vezi videoclipul, sper să-i dai bani lui ăla, sau nu știu. De fapt, stai că n-ai de ce să-i dai bani. Și nu cred că o să mai vezi și videoclipul ăsta. Dar în fine. Da, e slab. Dai cizmele pe Clus sau Young. Ok, deci văd că nu vrea. Dar chiar nimeni nu vrea asta. Toți vor pe aure, pe taisuri. Uite încă o piatră spiritului. Da, și nimeni nu vrea să dea aure pe SS pentru că majoritatea au. Ok, dau 30 kg pe aură. Are 1.2. Bravo lui. Are și taisuri. Pe un FMS bunic. În fine. Stai, ce vreau? Bun, îndrumător de estovertica. Ne trebuie cufor prețios cât mai mult. Avem nevoie de cât mai multe. Pentru 3, 2, 1. Pentru cât mai multe vrăjește betul. Bă, da. Niciodată mi-a plăcut să bonusez abanul și pica greu. Cam tot. Mă refer la bonusuri bune. Uite, încă una, bun. Mai fac îsă. Ok. Hai să mergem. Inelul este aici. Valea Orcilor Arhani. Cred că la Arhan cad, nu știu. Uite, îndrumător. Dar mi-mi trebuie cu plus sau fără? Cu plus. Nu, nu trebuie cu plus. Așa, aici cred că dropează rib. M-aș duce să-mi cer norocul, dar n-are rost. Nu am ce să fac cu ribul. Uite că a mers. Ochi de păianjen. Hai să-mi iau niște să-mi iau niște îndrumătoare, dar nu mai sunt.
Văd că n-au topit să dea în mine. Da, dau praf. Băgăm asta. Nu-mi place dacă nu am numele băgat. Totdeauna. Wow, 800. L-am și eu trăvit. Bun. Uite aici încă două îndrumătoare. Bun, să mergem deșert. Dacă am găsit și un metin. Sau mai bine mergem aici. Să vedem dacă putem bate metinele. Oprit. Melodia de fundal. Mamă, de aici e lag. Nu prea văd metine prin zonă. Da. Uite-l. Băgăm asta. Sigiliul. Chemăm petul, băgăm asta din nou. Bă, dă-mă e ok. Mai ales pentru că nu avem mai cu 20 mobi și dădeam mult mai bine. Stai un pic, mai am elixir. Așa. Da, nu cred că o să rezist. Fugi, fugi. Ok. Dăm din nou. Asta sperăm. Da, și din nou a fost întrerupt. La metrul ăla mi-a căzut un SS și acum tot așa un SS și no-name, what? No-name-ul cred că e cu fără costumație. Fine să aruncăm cărțile astea care nu prea le folosim și să mergem. Stai că nu-i bine aici la sfârșit. Trebuia să mergem la început. Bacra. Pe aici e roșu, Niayang. Ok. Să vedem. Oare n-are rost să mergem atâta. Mai bine ne teleportăm. Bun, în deșert. La început. Mai bine rezist la metinele alea decât la cele din Valea Sengryong și le găsești mai easy, ca să zic așa. Bun. Lol, ce stau asta? Da, n-are rost să încerc să o bat pentru că nu pot. Uite că-i sunt păienjeni. Avem 8 SS-uri sau 6? 8. Oh, metrul sufletului. Hai că ăsta e ușor de bătut. Deci avem 160 de călăi, e bine. Sper că acum nu să mai ziceți că se aude tare muzica de fundal și că nu mă mai aud. Pentru că acum chiar nu se aude tare. Coadă de scorpion. Trebuie la cizme de piele. 17 KK. Da, nu cred că mai formă mult. Uite, PFN. Încă o coadă de scorpion. Metinul ăsta e așa de easy. CL 1 2 și atât.
Ăștia nu cred că dropează nimica din câte știu. Hai să iau pe FN-ul, în caz că are nevoie cineva. Uite, și medie 36, foarte bun. Stai, bă, 3 trebuie să dau. Hello, aici. Da, nu mai stau, mai omor în culură mare și gata. Dacă nu cade, nu cade și asta e. Număr pentru 5, 7, 8, 10, KK. Am o trăviere pe FMS. Uite, cam 5. Bun, și asta e ultima lor. Da un tais pe 2 corpuri. 200 KK pe banoș. X, Q, Y, X. Să spar niște câlăsă. Vreau sticla cunoașterii. Ok. Bă, văd că nu vrea, atunci o să mergem direct. Nu am nevoie de leu alb. Îl voi arunca. Hai. Deci pe metrul ăsta chiar că e PvP hard. Cad foarte greu bonusurile bune. În fine, mă pun regatul roșu. Ok. Aici are. Stai, uite alchimistul. Alchimie piatră dragon. O descoperire. N-am nevoie de fragmente, nici nu știu ce fac. Așa, dar n-am. Și nu știu de unde fac eu rost. Deschide magazin. Din Core Dragonis. Nu știu de câți bani am luat. Jad, Onyx, Jad, Rubin. Și aici nu mai am. Ok. Bă, să vreau, da. Vreau și... îmi trebuie și o fasol din asta. Sper să nu șieze, trebuie să facă mai mulți bani neapărat. Bun. Așa. Asta mă în inventar oare? Ok, dar de ce nu merge? Am două la fel, am asta. Habar n-am. În fine, aici, iteme cu upgrade. Ochi de păianjen. Oase de pește, parcă de la pescar. Bani, trebuie să cumpăr scoi sau pești. Trebuie să ai mulți bani. Lasă așa, stai să vedem ce bonus are. Nu. Degeaba dacă n-au să-mi iau.
Da, mai bine iau 200 din ăștia. Și o să fac eu scoici. Sper. Uite că am 2 scoici. Patru și am dat doar 1.2 și o scoică 1 KK cum ar veni acolo. Deci ești mult mai bine în avans. 5. Șase. Ok, 6. Fac. Și mai am. Bine, boss. Da, deci dinte de orc. Și după aia dinte de orc cu plus, dacă nu mă înșel. Hai că pe ăștia mă duc repede. Să-i farmez eu. Pentru că n-ai să iau cu dit sau să iau de 5k. Și nu prea mai am nici bani. Și uite și un metin pe care îl vom sparge, bineînțeles. Cu montul ăsta de atac. Ok, hai că am de toate, cred. Bun. Șabă, fă că să, bravo, bravo. Ești foarte inteligent. Are și buff. Trebuie să fac și o bufă. Hai că nu mi-apuc să mor. Perfect. Mamă, mamă. Oh, piatra spiritului. Atât. Uite, cofrul petrilor. Da, atâta. Talismane nu-mi trebuie. N-am încă oțele. Dau 2 tais. Dau 2 taisuri pe 5 corpuri. Nu prea merită. Ăștia cred că mă moară. Nu știu de ce zic asta. Dar sunt sigur. Bine că mi-au la metinul. Sau poate nu? Așa, mersi. Da, oricum nu mă moară ăștia. Hai frate, nu dai. Uite că mi-a dat, lol. Nici măcar un dinte. Ei bine, contează. Salut. Mai stai? Nu. Poate cumpăr de la el sau poate mi dă pe gratis. Depinde. Uite că avem 33, lol. Mi-a dat să facem marmură vrăjită. Bă, n-am băgat-o. Bine că m-a dat jos. În sfârșit. Hai că am și sigiliul și nu mai mor. Sau cred că o să mor. Hai încă un pic. Gata, mă duc să nu risc. Oricum nu erau foarte tari mobii ăștia. Dați-vă mă să dau un metin. Hai, hai. Bun. Călă. Nu știu, parcă când face cineva că să iau țâsă, ca să zic așa. Ai dinți.
Ok, se pare că vom cumpăra atunci. Mapunul, Regatul Roșu. Nu știu de cât timp filmez. Dar important e să-mi termin bani. Am și plus 9. Pe fin 215 cât. Dau pe fin până 36. Bă, unde e? Ok, atunci vine. Ok. Deci dinte de orc. E păcat că aici nu se ridică inventar și tot așa rămâne. Hai că nu i-am luat. Bun. Deci dacă ar merge plus 8. Bă. Și mă trebuie să iau 8 de pe aia, gen. Unde să ia? Aici. Sper să nu mai eșuez din nou. Oh. Deci, cred că doar plus 8 o să-i pot face. Dacă, maxim plus 8. Fuck it. Sau plus 6. Stați puțin să verific ceva de cât timp filmez, pentru că am închis și video. Lol, aici e doar... Aici ai 14. What the fuck? Stai puțin. Asta e altceva. Mamă. Cred că am filmat vreo 20 de minute. Ok, închid acum. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și toate cele. Bye bye.